4,5 mm. Cam cât pliabilul ăsta și mai puțin decât grosimea unui creion. Cu atât e mai mare nava asta decât surorile ei, Icon și Star of the Seas. Și atât i-a trebuit ca să ajungă pe locul întâi. Asta este cea mai mare navă de croazieră din lume, iar eu am ajuns unde turiștii nu vor ajunge niciodată. Salutare așadar și bine v-am regăsit, abia m-am întors de pe Legend of the Seas, a treia navă din clasa Icon de la Royal Caribbean, aproape 249.000 de tone, 365 de metri lungime, adică pui turnul Eiffel pe orizontală și îți mai rămân vreo 35 de metri de navă, până la 7.000 de pasageri și 2.350 de oameni de echipaj, mulți dintre ei români și datorită lor am intrat în locurile alea. Cu totul, sunt vreo 10.000 de oameni pe apă într-un oraș plutitor, cam cât toată Corbeanca, când e toată lumea acasă. Și cifrele de la bord sună cam așa, la fel de nebunește. 28 de restaurante, 17 baruri, 17 piscine, prima piscină suspendată pe mare, 6 tobogane, 20 de punți, 2805 cabine. Și astea sunt doar mărunțiși, sunt atâtea superlative și noutăți încât nu am avut timp în cele 4-5 zile în călătoria de presă dinainte de lansare să le văd pe toate. Cu toate astea, dăm câteva minute să-ți arăt ce nu vede aproape nimeni. Am fost pe bulevardul secret pe unde circulă echipajul, am fost în camera de control a motorilor și am avut chiar și o discuție pe punte cu capitanul însuși despre ce se întâmplă când GPS-ul are probleme. Pentru că se întâmplă. Îți explic imediat. Mai întâi, ca să înțelegeți scara la care lucrăm, nava asta e împărțită în 8 cartiere tematice, ca un oraș adevărat cu zone diferite. Are inclusiv, un Central Park, un parc în aer liber cu peste 30.000 de plante adevărate. M-am îndrăgostit de locul ăla. Și asta e la etajul 8 al navei. E nebunie. Mai există Hideaway, zonă doar pentru adulți, că sunt și mulți copii în croazierele astea, cu petreceri la piscină în stil Ibiza. Mai există Thrill Island, e cartierul de adrenalină, dar pe safety. Autobogane, au Crown's Edge, e o tiroliană care te scoate în afara navei, nu m-am dat pe ea, o să zic mea de ce, dar, hei, poți să stai la 45 de metri deasupra mării, atârnat, și pressure drop, tobogan cu cădere liberă la 66 de grade înclinare, nici pe ăla nu m-am dat. Iar coloana vertebrală a orașului este acest Royal Promenade, bulevardul principal, cu instalația Pearl de la intrare. Absolut genială și are și aia un secret. În total, 612 panouri LED care sunt oglindite și prima reacție a oricui urcă la bord, o să rămâi uimit, șocat. Exact așa cum am fost și eu, așa cum au fost și cei care au mai urcat pe un astfel de vas. Dar eu sunt la prima experiență. Și pentru mine, evident, dincolo de plăcerea de a sta pe un resort plutitor, pe mine mă interesează ce e dedesubt. Pentru că sub bulevardul ăsta strălucitor, cu petreceri, cu cafenele, cu tot felul, mai există unul secret. Aia este un fel de autostradă a navei, cum îi zic eu. Pe acolo circulă tot. Echipaj, marfă, bagaje, gunoi, apă, tot. Tot ceea ce contează. Și pe acolo umblă 2350 de oameni care fac orașul ăsta să funcționeze și nu prea îi vezi. Eu am primit acces acolo, uite câteva imagini pe scurt. Nu am primit un acces foarte profund, dar, cu puțin noroc, am ajuns în camera de control a motoarelor. Hai să intrăm acolo adânc, unde o mână de oameni se asigure că orașul ăsta este în mișcare sau stă pe loc dacă e nevoie. What we have as a power plant is 6 diesel engines. They are driving the generator, so that's why this is called diesel electric propulsion. And we have three azipods. These are electric driven, 20 megawatt each. No, this is, I can tell you. So these levers are basically the 3 azipods, and now the bridge is in control. So we are only following, we are follower here. So once we leave the port, we give the control on the bridge. De ce m-a interesat asta? Legend merge în principal pe bio-LNG. Este un gaz natural lichefiat din deșeuri organice de cele mai multe ori. Practic, e cel mai curat combustibil naval de acum. Este o alternativă la acel MGO care are sulf, azotat și alte chestii. Pur și simplu, când o să treacă vasul ăsta printr-un port, o să te uiți la coș și nu vezi nimic, pentru că arde foarte curat. Produce CO2, dar deocamdată nu avem alternativă, după cum l-am auzit spunând inclusiv pe inginer. Practic, ce m-a interesat pe mine sunt cele 6 motoare dual fuel de 46 de MW putere totală. Sistemul meu de acasă are 25 de kW, de vreo 2000 de ori mai mult pe vasul ăla. Mă, tu înțelegi? Deci ca și cum ai avea 2000 de case cu fotovoltaice de 25 de kW pe un singur vas, așa ceva nu se poate face din fotovoltaice, tocmai de aceea avem nevoie încă de acest LNG, practic un metan
comprimat. Iar partea care mi-a plăcut cel mai tare, motoarele astea noi sunt atât de eficiente încât scot 2 noduri în plus la aceeași putere. Plus prova parabolică inspirată din vapoarele cu abur de acum un secol care taie apa atât de curat încât abia simți că te miști. Și aici am avut o discuție interesantă cu capitanul pe care nu am avut voie să o filmez, dar pot să vă relatez câte ceva de acolo. În esență, știu că o să sune ciudat, inspirația e luată de la Arca lui Noe. Mii de ani mai târziu și nu avem un design mai bun pentru cum trebuie să arate o barcă. Mai avem așa, recuperare de căldură reziduală, avem conectare la curent în port, avem multe inginerie acolo, nu marketing. Adică băieții ăștia de la Royal Caribbean și șantierul naval de la Turcu în continuare livrează chestii extraordinare. Nimeni nu se apropie de ce fac ei în momentul ăsta. Însă, partea care m-a surprins cel mai tare, în discuția mea de pe punte cu capitanul, Sindre Borsheim, sper că zic bine numele, ăsta e un norvegian. Da, e un fel de tradiție la ei. În general, niște bărbați nordici sunt capitani pe vasele astea de croazieră, for safety reason, dar despre toate noutățile astea tehnice am stat un pic de vorbă cu el și mi-a explicat cât de ușor este să lucreze. Nu prea sunt imagini publice, dar încerc să-ți relatez din memorie ce am văzut acolo. N-am avut voie să fac mai nimic, am doar o poză cu capitanul. Există o cameră în care ei pur și simplu urmăresc prognoza meteo, da, inclusiv Windy, apropo, au pe un ecran acolo, au însă și informații specializate pentru că au nevoie, au propriile lor radare, au tot felul de surse de informație, însă pe ansamblu, percepția mea a fost că toată puntea pe care stă echipajul care conduce efectiv nava este un apartament foarte luxos care vede de la un capăt la altul, pentru că pur și simplu trebuie să vadă de pe o parte pe alta. Practic, te vezi chestia asta, capitanul se poate plimba de aici până aici, prin față, prin chestia asta. Și are niște ecrane super șmechere. Însă pe lângă ecranele alea are camere bune de supraveghere pe toate laturile. M-am uitat de cam cât costă o cameră de genul ăla, vreo 25.000 bucata dacă le găsești ieftine. Și are inclusiv niște geamuri foarte rezistente în cazul în care, hai să zicem, un pescăruș încearcă să-și testeze rezistența aerodinamică. Și nu numai, cred că ai înțeles ce vreau să spun. I-am întrebat inclusiv despre pirați și mi-au zis că nu se preocupă de așa ceva, că n-au cum să se țină după vas, dar oricum, vasele astea sunt foarte bine păzite și pe oriunde trec, am observat chestia asta, spre exemplu, când au ieșit într-unul din porturile prin care am trecut și am și făcut un timelapse foarte frumos la apus, am văzut cum una dintre fregatele de acolo, ale forțelor navale italiene, au ieșit și au escortat vasul până când a ieșit în larg. Când ai un oraș plutitor pe Marea Mediterană, cu siguranță se uită cel puțin o pereche de ochi la el în permanență, dacă nu mai multe. Dar mai e ceva ce nu mă așteptam să văd acolo în 2026. Instrumente optice clasice. Aproape clasice, niște lunete. De ce e nevoie de așa ceva? Pentru redundanță. Sunt momente când GPS-ul strănută. E bruiat, da. Mai ales lângă frontiera rusă din nord sau aproape de Israel în Orientul Mijlociu. Chiar și în astfel de momente, o astfel de navă trebuie să știe exact unde e, mai ales noaptea. Așa că ofițerii se antrenează să navigheze și ca acum, 100 de ani, deși au la dispoziție cele mai noi tehnologii. Au inclusiv niște joystick-uri foarte simpatice care controlează acele azipoduri, sunt niște motoare electrice care pot mișca nava din toate unghiurile. Enorm de multă tehnologie, sunt sigur că se vor face documentare despre acest vas. Mă rezum aici doar la câteva impresii, atâta timp cât am avut eu la dispoziție din propria mea experiență. Pentru că ce am văzut nu e doar primul vas de croazieră pe care am fost, dar este și cea mai modernă navă din lume, care are inclusiv, iată, planuri de rezervă, optică și cer. Adică se mai uite și pe afară. Asta mi se pare o lecție excelentă despre cum construiești sisteme care nu pică. Și mai nou nici internetul nu mai pică, ăștia au Starlink peste tot. Și chiar a mers netul, adică am transmis Curiosity de acolo. Și am mai făcut și tururi prin camere, pentru că sunt 2805 cabine, de la cele standard până la apartamente mari de familie. Interioarele lor sunt surprinzător de faine, de calme, lemn deschis, accente bleu marin, e destul de fresh, nu încearcă să epateze, nu e luxury, dar mie mi se pare că este modern și mi se pare că e o chestie, o gură de aer proaspăt față de restul navei, care este culoare peste culoare, este neon peste neon, este mult prea colorat. Serios acum, aici o să vă arăt varianta condensată, dar tururile complete o să le găsești în zona de membri, însă mai sunt și alte vloguri făcute acolo. Este șocant pentru mine cât de multe culori sunt acolo. Când te dai jos de pe vas, ai senzația că totul e alb-negru în jurul tău, pentru că ai trăit numai printre culori. Să revenim la ce mă interesa pe mine mai mult dincolo de culori.
Am mai avut și o discuție acolo mai detaliată cu inginerul șef al navei. Aia o să o pun separat în secțiunea de membri, că e destul de lungă, dar uite câteva dintre lucrurile pe care le-am aflat direct de acolo la sursă. Așa, povestește-mi, care e partea ta de responsabilitate de pe Partea mea de responsabilitate mă ocup de tot ce înseamnă accommodation la bord, cabine de pasageri, cabine de crew, coridoare, main laundry, suite și așa mai departe. Tot ce înseamnă construcție din partea Royal Caribbean Hotel Operation, eu sunt. Câte camere ai în 2803 de pasageri pe acest vapor fantastic. 2800 și ca spații, ca încăperi, ca suprafață. Păi cred că undeva la 70% din acest vapor oarecum se leagă de mine. Se leagă, când zic de mine, de partea de accommodation. Da? Nu sunt, avem, bineînțeles, partea mecanică, motoare, punte și așa mai departe și restaurantele, care sunt undeva la un 20%, 30% din suprafață. În rest, Deci 3 sferturi este pentru a caza oameni. da. Și am văzut capacitate maximă care se duce spre 6. 7300 de pasageri. Am citit o chestie care m-a surprins, cum că factorul de ocupare la vasele Royal Caribbean sare constant de 100%. 130%. Cum se întâmplă asta? Cum faci din 100? Pentru că 100% înseamnă când o cameră de pasageri avem 2 pasageri în interior. Dacă sunt 3, genul familie, copii și așa mai departe, atunci depășește 105, 107, 110. În cabine care au 4 pasageri în interior, avem canapele care se pot extinde și se pot crea additional guest capacity și atunci devenim acest 130, 135%. Putem să luăm, de fapt, scările și... După tine. Acum ieșim de pe traseul cunoscut. Aici. Oliver, Manager Hotel Operation, beautiful Legend of the Seas. Hello, sir. How are you, sir? Hey, Oliver. Nice to meet you. Nice to meet you, Oliver. Gentlemen, how are you? Welcome. Andy. Nice to meet you. Andy. Nice to meet you. Welcome. You have, And I'm George. friends. Hello. Thank you so much. Thank you. Even people that don't know you told me to make sure I take care of you. Imagine. But I know them, so I will make sure. Thank you. Thank you. All right, so let's go to the Great, VCR. We follow you. Hi. This is called I-95, the most busy part of the ship. Whoa. Here, all the activities are happening, right? This is the core of the ship, let's call it like that, the main ball, main attraction, the heavy highway, let's call it like that. Hello. Yeah. Hello, sir. This is our chief engineer, Mr. Hello, Goran Mr. from Goran. Croatia. I'm George. Nice to meet you. Nice meeting you, Goran. I would like to personally thank you for accepting us here. You are very welcome. Do you mind if I put this microphone on you? I would like to ask a few questions. It's fine. It's fine? So here we are in the engine control room. This is the, I would say, brain of the vessel, Brain. Okay. if you agree. I would. I'm not here to disagree, but I love your cameras. So what we have as a power plant is 6 diesel engines. They are driving the generator, so that's why this is called diesel electric propulsion. And we have 3 azipods. These are electric driven, 20 megawatt each. 20 megawatt 20 megawatt, correct. each. 20 megawatt each. You push yes. that lever. What's happening? Then I will have to fly home together with you. So, what's so special about Croatia that you have so many good engineers for boats like this? Well, you know, it's maritime industry is quite well developed in Croatia, and we are coming from the city which has a long maritime tradition. You know, we have in our tradition is over 500 years, and therefore it's just coincidence. Couple of 30 years ago, when the Royal Caribbean started to grow up, couple of our team members, or actually colleagues, were here, and on that time there was a different way of on applying to the company, and they opened, let's say, the entrance to all of us later on. Simply, it started like that. Today we have a lot of not only Croatians, Romanian, Bulgarians, Italians. We are international. Dacă abuzez, îmi zici și mă grăbesc.
Când trebuie să ne grăbim, îmi zici. Ne grăbim. Tot timpul ne grăbim? Tot timpul, da. Și la punte nu putem să filmăm, nu putem să facem poze, suntem off-limit. Deja am primit notificare. Putem să facem 2 poze și aici, pe I-95, cred că e suficient până ne primim un mesaj. Dar dacă povestim cu ei și ne explică, putem să relatăm ce ne-au povestit? Asta putem să-l întrebăm pe capitan, dacă e ok să facem un story, să zic așa. Da, pe asta vreau, pe ne mai interesează partea asta mecanică, tehnologică. Acum hai să vorbim despre chestiile care ne interesează atunci când suntem turiști. Viața la bord. V-am zis că sunt 28 de restaurante, este un record absolut pe mare. Ai de la mâncare coreeană în Aquadom până la Royal Railway, un restaurant imersiv unde iei cina într-un tren care simulează drumul mătăsii. Pe ăla n-am ajuns că e cu rezervare și se obține foarte greu acces. Toate restaurantele de specialitate costă în plus chiar dacă ești la un fel de all-inclusiv. Dar nu e mult, 35-50 de euro în plus pe persoană. Apropo, încă un detaliu practic. Pachetul ăla de băuturi all-inclusiv e cam 53 de euro pe zi de persoană și mult am văzut că îl folosesc. Un cocktail luat separat e vreo 13 euro. Deci de la 3 cocktailuri în sus ai pachet care se amortizează. Deci follow the money și în vacanță. La capitolul servicii, absolut impecabil și nu o spun ușor. Să știți că sunt destul de critic la capitolul ăsta pentru că am așteptări când costă așa de mult o croazieră. Nu o să zic prețurile exacte, te las să le caut, să-ți las un link pentru filiala lor din România. Dar am apreciat faptul că serviciile sunt mai bune și mâncarea este bună peste tot. Dintre toate restaurantele alea de specialitate, foarte fancy, nouă tot la Windjammer ne-a plăcut, care este pe spatele navei și ai de ales aproape toată ziua mâncare foarte, foarte bună. M-aș întoarce un pic la internet. Vă spuneam că prin Starlink e rapid cât să faci video call acasă cu oricine și am făcut teste de viteze și l-au plafonat la 10 megabiți pe persoană. La momentul când am fost eu acolo nu puteai să-l upgradezi, dar mie mi se pare că e mai mult decât suficient. Hai să vorbim despre distracție. Poate e partea ta preferată. Sincer, nu mă înnebunesc așa de mult după show-uri, dar am văzut vreo 2 și mi-au plăcut. Royal Caribbean zice că are cel mai bun entertainment de pe mare. Acum asta e treaba lor să se laude, dar după ce am văzut, le cam dau dreptate la cel puțin 2 din ele. Mie mi-au rămas în minte așa, Shockwave, care este un spectacol pe apă, cu apă, în Aqua Theater. Spectaculos. Chestia aia e aici sus. Practic sus, în vârful navei, nava se oprește sau echipajul se asigură că vasul merge cât se poate de predictibil. Imaginează-ți că sunt oameni care stau într-un echilibru sau sară de la înălțimi, într-o piscină aflată la înălțime, pe un vas care se mișcă pe mare. Șocant, nu? Au acolo așa, scafandri, acrobați, platforme, cascade. E Cirque du Soleil pe ocean. Mi-a plăcut foarte tare, mai ales băieții care sar la banda aia. Genial mi s-au părut. Și mi-a mai plăcut Fusion. Este show-ul de la patinoar. Practic ai mult patinaj artistic la nivel de campionat, apropo, care e combinat cu drone, cu muzică și cu dans, pe o navă care se mișcă pe mare. Și mai au și un musical de tip Broadway, Charlie și Fabrica de Ciocolată, cu 2 copii, apropo, în rolurile lui Charlie. Nu l-am văzut pe ăla, dar am auzit că s-ar putea să fie bun. Îți zic doar ca să știi de el, că au și pentru copii. Mi se pare superb la capitolul detalii, dar nu sunt toate show-urile, mai sunt destule. Tot timpul se întâmplă ceva acolo, au tot felul de petreceri tematice la aproape orice oră din zi și din noapte. Nu ai cum să te plictisești pe vasele astea. Dar pentru cine? Hai să vorbim de bani. Vara asta Legend navighează prin Mediterana de vest, prin Europa. Din noiembrie, ci că s-ar muta în Caraibe cu plecare din Florida. 7 nopți, all inclusiv, la masă, pornesc de la vreo 1400 de euro de persoană când e ieftin. Numai că fiind nava vedetă a momentului, o cabină interioară costă cu vreo 11% mai mult decât aceeași croazieră pe Icon of the Seas, care este din aceeași clasă. Practic, plătești taxa de noutate, clasic. Și ca să fim cinstiți, despre cine e nava asta, e pentru familii, grupuri de prieteni, oameni care vor spectacol. Îmi povesteau cei de la Royal Caribbean în România că au avut cazuri în care anumite corporații au cumpărat câte 200 de bilete să-și ducă echipa. Mi-ar plăcea să văd asta mai des și pentru români și apropo, inclusiv în croaziera de inaugurare, erau peste 200 de români, mi se pare spectaculos, suntem și acolo unde contează. Dar hai să mai vorbim un pic despre de ce ne atrag așa de mult, sau cel puțin pe oamenii ăștia, că eu până la 45 nu am urcat pe un vas de croazieră. Pe lângă culori, pe lângă mâncare, pe lângă toate astea, ai muzică peste tot, ai culoare peste tot, este energie non-stop. Dacă vrei liniște și relaxare, să contemplezi, asta nu e nava ta.
Dar dacă vrei un par de distracții plutitor care nu te lasă să te plictisești nicio secundă, dar te lasă să te odihnești dacă vrei să te retragi deoparte, ăsta este etalonul mondial. Bun, hai să vedem. Dăm un verdict? Legend of the Seas, așadar, nu e doar mare, nu e doar cea mai mare. Mie mi se pare că este un exercițiu de inginerie împachetat într-un par de distracții plutitor. Iar detaliile care m-au cucerit pe mine nu sunt toboganele, nu m-am dat pe ele. Sunt motoarele alea pe LNG, prova care taie apa fără să o simți, nava aia pe vânt foarte puternic. Eram cu prietenul Andy Moisescu care spunea, zice, la vânt cum e acum afară, noi oprim regatele. Aici stăteam cu paharul de șampanie pe masă și nici măcar nu se mișca. Avantajul mărimii ăsta e, pe un vas cu cât este mai mare, nu prea mai simți valurile și, încă o dată, este ca un oraș plotitor plin cu mii de oameni care se pot plimba inclusiv pe un bulevard care arată ca un mall. E mai mare decât un mall. Dacă arăți așadar tururile complete și discuția cu inginerul șef, le găsiți în secțiunea de membri, că sunt un pic mai lungi. Am încercat să vă dau aici doar o versiune mai condensată și părerile unui om care n-a mai fost până acum pe un vas de croazieră, dar cu siguranță veți găsi pe social media, pe conturile celorlalți, apropo, prieteni care au mai fost acolo, pe care i-am mai tagat. Se vor face documentare, sunt convins că se va vorbi mult despre Legend of the Seas. Și apropo, vasul ăsta este momentan cel mai mare. Că mai vine Hero of the Seas la anul, care va fi cel puțin la fel de mare, probabil cu niște milimetri în plus, că trebuie să aduci totdeauna un superlativ în plus. Iar șeful pe toată flota la housekeeping e român. Lui îi sunt recunoscător pentru accesul acesta privilegiat și nu este singurul român valoros de acolo. M-am întâlnit cu o grămadă doar trecând, vă spuneam, pe puntea principală, dar sunt mulți în spate pe care nu îi știm, dar trebuie să îi apreciem și să le mulțumim. Așa cum vă mulțumesc și vouă. Și sper că acest material un pic diferit să vă fie adus un pic de inspirație. Eu intenționez să mă mai duc în croazieră. Nu știu când. Credeam că o să o fac la bătrânețe. E bine, cred că am amânat de pomană. Cam atât pentru astăzi. Hai că mi-am adus aminte de vacanță. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Și până data viitoare să vă fie numai bine. Și dacă n-ai plecat, apropo, trebuie să spun înainte să pleci în vacanță, da, te poți baza pe Starlink-ul de pe vas, dar până la vas și dincolo de vas s-ar putea să ai nevoie de un eSIM ca să nu ai surprize la roaming. Dacă nu vrei surprize la roaming în vacanța asta, folosește un Travel eSIM de pe gb.ro. Intră acum și caută în secțiunea Travel eSIM un eSIM care ți se potrivește ție. Alege țara unde te duci, câte date vrei, pentru câți oameni și la ce calitate. Avem destinații pentru care putem să-ți garantăm inclusiv calitatea, dar pentru anumite țări îți putem da chiar și un număr de telefon pe care să poți primi SMS-uri și să-ți activezi aplicațiile de care ai nevoie fără să-ți accesezi numărul din țară, dacă așa vrei tu. Îți putem da prețurile cele mai bune și cea mai bună calitate pe gb.ro cu factură pe firmă.